Cum te cheamă? Stănescu Ionian, De unde ești? de la Citopopric. Sunt din Târgu Frumos, localitatea Târgu Frumos, strada Petru Areș. Am 25 de ani și am venit aici la România Talent pentru ca să câștig și un ban, să pot pune dinți în față și să am unde să stau. Bun. Iar având în vedere că am venit aici la România Talent și vreau să vă arăt talentele mele. Te rog frumos să faci ca vaca. Ca puii mici. A? Ca puii ăia mici. Ca maimuța, te rog. Ca maimuța, te rog. Cum face curcanul? Fă ca oaia. Fă ca oaia. Te rog, proba de engleză, vorbește în engleză, te rog. My name is John Stănescu. I have 25 years. I live in here building Popricani. If give me the money working station Patape, tomorrow working Patape. Wait a minute. Hey, wait a minute. What the fuck? What is this? Are you hungry? Unei maică ta îți dă de mâncare în engleză? Mama, mi-e foame. Spune în engleză așa, spune. Mother, give me food. Mother. Fă ca măta, te rog. Fă ca măta, te rog. Foarte bine, ai trecut în etapa următoare. Spune salutări jurului. Salut domnul Smiley, salut domnul... Smiley, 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 smiley.